n-am știut noi să ne asumăm viața în România așa cum, uite, unii o fac în afara țării. Dar o fac pentru că sunt nevoiți și pentru că ajung la o anumită extremă. Pentru că vorbeam mai devreme și să revenim un pic la partea Tai asta și o ții minte pentru 2019, așa foarte bine. N-am mai auzit pe nimeni optimist. Da. Pentru că vorbeam mai devreme de colindat, să știți că ne-a sunat în momentul ăsta cineva care vrea să vă colinde în dimineața asta. Alo? Bună dimineața! Bună dimineața! Vă salut, Iordache! Vreau Cine sunteți? Domnul Iordache sunt. Bună dimineața! Domnul Cioloș. Vreau să-l salut pe domnul Cioloș și să-i spun că am auzit că acolo la Pericii, la dumnealui, e un festival al cepelor, am înțeles, așa cum, după cum știți, nu ne miroase nouă gura. Da, dar să știți că nu sunt cepele degerate acolo. Sunt în altă parte, probabil. Încă nu, dar vine și frigul ăla, să știți. Dar le punem bine, să știți, la pivniță, să nu le prindă gerul. Dar pentru ce a sunat? Da, vreți să colindați? Ați băgat degetul greșit că ați nimerit la radio. Păi, uite, vreau să-l felicit sincer pe domnul Cioloș pentru partidul lui nou înființat și da, în special pentru nume, că nu mie îmi place plusul, de fapt nouă la PSD ne cam place cu plus așa tot timpul, că noi mereu suntem pe plus. Minus cu minus egal plus, probabil că de-aia iasă exact, bine la PSD. Exact, mai dăm o ordonanță și tot pe plus. Ia zice, deci vă place partidul ăsta, înțeleg că... Vă bate gândul vă să bate gândul? Dacă vă prime, dar nu cred că vă primesc așa ușor. Vă spun sincer, domnul Cioloș, dumneavoastră știți să puneți bine întrebările și să treceți de la o întrebare la alta, așa că vă luăm și la noi. Deci dacă nu mai merg lucrurile cu Daddy, sper că aveți un loc pentru mine acolo în partidul dumneavoastră, că sunt om serios, pricepul la toate, lucrez și noapte, ați văzut? Păi să vă spun o treabă. Prima adeziune la Plus, după ce am anunțat noi partidul, a venit din Telorman. Și m-a speriat să nu cumva să fie cel care s-a înscris să aibă prenumele Liviu, că nu știam ce o să fac. Mi se pare aproape poetic. Sper că n-ascultă Daddy la ora asta. Că... Nu, dar vorbesc serios. Eu cred că ne-am înțelege perfect, domnul Cioloș. Că, mai ales că știu că domeniul dumneavoastră de expertiză e agricultura, iar eu sunt obișnuit. Păi aici că în PSD toți agricultorii s-au adunat. Da, și ce cultivă? Toți lopătarii. Noi cu gropile mai mult, domnul Cioloș. Pentru pom, noi probabil. Noi săpăm gropari. Grupare, da. Da, domnul Ciordache, gura păcătosului. A, mi-a scăpat asta, da. Bine, ce să vă zicem, vă mulțumim. Dar Colindu, cum rămâne? Da, Colindu, uite, eu nu prea am cu cântecele, dar aș vrea la final totuși să vă urez tuturor sărbători fericite și să vă spun că să nu vă așezați prea confortabil, că din ianuarie începem iar și o surpriză pentru voi. N-aduce moșul, ci aduce anul, vă spun eu. Mulțumim! Da, mulțumim, domnul Ciordache. Mulțumim, domnul Ciordache. Da, aveți contacte bune aici. Ați văzut? Nu știți cum sună. Dacă radio și a plăcut. Dacă vreți să vorbiți cu domnul Iohannis, trebuie doar să spuneți. Că imediat. Vreți cu domnul Iohannis? Vreți cu domnul Iohannis? Nu, hai, mă, hai să unim. Haideți cu domnul Iohannis. Alo? Alo? Ia Dari Start. Robotul. Gata, l-am pierdut. Alo? Ia uite-l. Ce faceți, domne? Bună dimineața, ce surpriză! Voiați să ne spuneți ceva sau noi trebuie? V-am auzit, vă ascult pe 3G, mai am niște minute. Eu de ieri dimineață tot în față la guvern. Au cam strigat weekendul că au pus-o vineri la 6:30 ședința azi. Da, l-aș ruga pe domnul Cioloș dacă are drum pe aici să-mi aducă un sandwich, ceva. Sunteți cu bicicleta? Cu schiurile astea? Nu, am plecat dintr-un partid de bicicliști, nu mă mai întorc. Da, sunteți bine atunci. Păi ce să vă zicem? Dar vreau să-l felicit și eu pe domnul Cioloș, sincer, pentru partid și cine știe, poate că la anul o să colaborăm, poate că nu, o să vedem. Eu zic că mă mai gândesc un pic.
Bine, păi bine. Vă mulțumim, ce da. Să vă mai zicem. Da? V-a lăsat cu gura căscată. Da, domnul președinte, la revedere și să fie cu succes la guvern. Domnul președinte, doamne, ați, ați reținut-o pe asta cu la revedere, da? Da, simt o tensiune. Aia, mă tem că tot la revedere vom spune de pe acum. Da, da, mai avem domnul. Hai să spunem că a fost o glumă. A fost o glumă, da, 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 da. Mulțumesc. Nu asta. Asta nu a fost o glumă. A fost o glumă mai devreme cu pentru domnul Iohannis și da, cu domnul Iordache, da, pentru că e colegul nostru. Da, e colegul nostru. Dar știți că trebuie să le spunem oamenilor aici, pentru că am primit foarte multe întrebări apropo de Iordache. Deci este lume care ne spune, cum îl prindeți pe Iordache? Nu, e un personaj, măcar la finalul anului, să spunem, că e un personaj. Și limită atât de bine. Limită atât de bine, nu da. Faci diferența între păi adevărul e că domnul Iordache e un personaj. Da, da, adevărul că da. Eu mă aștept colegul nostru să dea și ordonanță într-o zi, adică atât de bine îl face. Pe colegul nostru îl cheamă Ciprian Cătunescu, să știți, mai este cunoscut sub numele de Unguru Bulan și, mă rog, are un site celebru și mulțumim da. Pentru sezonul ăsta. Și care el a fost este, foarte... și Iordache este și Iohannis. Și Iohannis, ca Iohannis să da, lămurim, da. Ca să lămurim lucrurile și multe alte personaje. Și jumătate știrile DJFM cu Valentin Chisoc.